Salutare! Bine v-am găsit la primul episod de gaming. Vă jucar... cum se numește? Agar.eu. Aia fac nesimțiți. Ce... nu. Mă place să fac Uai, de ce lag? Ali te bat, te mânci. Ha! Ce-am mâncat cu echipierul. Da. Mamă. M-a luat un junghi la inimă. Am cu inimă. Posibil. Eu zic că nu. Deci... fac. Renunț. Deci, cred că mi-a stricat toată filmarea. What? Bă, ce lag. Așa-i? Eu cred că netul ăsta de vine, băi. Nu, hai, da. Hai, da, te rog frumos, nu mai fă din astea cu mine, că merge într-un lag infern. Deci așa lag are. Nu știu ce are. Nu, eu nu l-am văzut pe ăla când s-a despărțit. Rămâne calm. Uitați, nici play nu mă las. Voleleu. Bro, team. Facem team, hai. Auzi? Apasă pe butonul ăla. Ca ăla de la lunet, știi? N-are nimic. Sau pe ăla, celălalt, unde-ți două cercuri, poți să apeși. Am mâncat și eu, în sfârșit. Bă, da, mă duc înapoi. Pe jocul ăsta eu nu sunt profesionist. Bine, știu să joc. Deci îmi place cel mai mult să fac timp. Pe jocul ăsta spun numai la timp. Să fac ce aproape, că numai la timp îți bun. Bă, pe cineva că te duc. Lasă-mă să te halesc. Ăla, aș hali salam danam. Hai, timp. Aha, da, asta faci. Îți dau punct ce tu vrei să mă mânci. Deci... Păi tu timp. Măt. Nu. De ce? Bă, Petre, aici nu mă mănâncă ăștia. Deci așa mă enervează. Și jocul ăsta merge ca pe. Deci... Hai, mă, tata, mă. Play. Fiți atenți aici, lag. Așa, lag, nu mai vedeți voi. Mă credeți, când nu filmez, nu mai lag. Trebuie că e singur pe televizor. Așa trebuie. Scuzați. Mi-som. Este fum. Ieri, nu, azi, m-am jucat Agar.eu. Ce crezi? Am fost pe locul întâi. Cum am putut? Doamne. Deci, ce
cineva care zice că sunt noob. Nu sunt noob. Nu sunt de pro, aproape de cam. Numai că dacă e în considerare cum sunt eu acum, îi spune că sunt noob. Păi, știți cum merge? Numai lag. Deci, dacă eu acum voi putea ajunge pe locul 10 cu lag-ul ăsta, vă rog să dați un like, să un subscribe. Batalion. Hai un pic. Ioi, că mă halești. Ăla, aș hali salam dalam. Știu turcă, băi. Cum te cheamă? Zordizama. De ce? Da, de ce? Am level 26. Mi-am pic și... Tu vorbești singur? Da. Da? Nu, mă. Vorbesc cu televizorul. Vorbesc cu... Nu știu, cu tableta. Știi? Vorbesc singur. Nu, mă, vorbesc cu încă vreo 10 animale. Na, puiule, te mânc. Mâncă, hai. Mă mulțumesc că atâta vreau. Deci, propria bagama curată. Un timp este de lăsat. Bine. Du-te, morți, mă. Nu mai știu. Da. Iar încă un... Conexiunea. Și Dario zicească vine la mine. Dario. Să facem episod. Și ce crezi? Trebuie să fac singur. Team, please. Team, please. Dublu team. Nu, aia chiar nu înțeleg. What the fuck? Oare nu mai iau la... Când filmez cu aplicația asta. Și nu-i bag lag. Banana Kid. Petre, știi ce nu-mi place? Eu nu știu engleză. Banana aici. Banana Why? De ce? Du-te, morți, mă. Petre, nu mai ajută.
Hai bă, timp. La sfârșit. Tic, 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 tic. Tic, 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 tic. Și ne-am mâncat pe amândoi. Pe amândoi. Petre, cât e ceasul? Te rog, hai, spune-mi. Petrică. Deci, largul ăsta mă moară. Mobizen, cea mai bună aplicație de care mie nu merge. Fuck you. Fuck you, motherfucker, I'm still. Da. Și închei episodul. Bye. Ce ziceți aici? Ia țară. Că e bine,